Salutare băieți și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi suntem cu mașina de tractor din episodul trecut, când am mers cu vărul să o cumpărăm, adică să o luăm de la locul de... să o luăm din Târgoviște, mai pe scurt, și astăzi nu o să prea facem nimic, pentru că nu prea avem ce să facem, că nu avem actele noastre, că n-am scris mașina pe numele meu și mașina arată la fel ca în episodul trecut, adică murdară, am ce să fac. O să o spăr când o fi să vină și s-a dus până în Germania să ia o mașină. Și, am glumit, nu s-a dus în Germania, dar are niște treburi aici, prin oraș, pe undeva și n-are timp. Până atunci am zis, hai să văd ce mai este face prin orașel. Cam asta este mașina, băieți. Altceva nu prea am ce să vă zic despre ea. Este din 2004, la fel cum am zis ieri, și 120 de preputere. Dar trage, zici că mai are decât 80 de cai, ca Dacia. Jante aftermarket pe 18 și ca acesta a fost cu episodul, a fost un episod cam scurt și vă rog să apăsați butonul de like, subscribe și dați share la prietenii voștri dacă vreți să creștem la 10 abonați. Ciao, aveți grijă de voi!